Asta este partea a treia. Cum facem squish crunch. Deci am rămas la compoziție, da? Și știți cât de crunch era? Nu cred că pe astea de la voi, dar e cât de cât. Acum băgați în ăsta. Cât e puțin până în cap. Deci, după ce bag, am băgat și auziți. Țin de aici, puteți să coși. Nu prea se aude, sincer. Așa că vom mai adăuga niște pietre înăuntru. Știți pe bața la care faceți fac apa pe la el, sincer, puteți facă face mai așa. Ai văzut? Asta de da. Trebuie să-l cos. Scoatem acul. Și revin. Trebuie să iau o bucată mare de asta. Cam atât. Deci se taie. Gata. După ce bag și după ce încep să cos. Am băgat și ața pe ar și am și făcut un nod și acum încep să cos. Ok, deci după ce cos, cred că o să dureze vreo oră. Nu, mai puțin, zic și eu așa. Eu știu să cos, m-am învățat mama, dar sincer e super ușor să coși. Pentru mine e ușor, că acum pentru alții poate e greu, nu se știe. În sfârșit, n-am știut cum o să dureze atât de puțin. Am stat o leacă, am obosit deja. Am stat 2 ore. Am început, dar încă nu toate sânge piele. Nu știu cum să zic, încă nu sânge asta, doar așa pe mame, dar au. Mi-a mai rămas o tonă, cam atâta ce mi-a rămas. Am tăiat cam prea multă. Nu știu, dar acum facem testul suprem. 3, 2, 1. Asta zic o prostie. Gen, nu se aude deloc. Nu gen, ok. Pa!